Spitalul județean din Mehedinți a fost dotat cu aparatură medicală în urma unei sponsorizări în valoare de peste 200.000 de lei. Ținând cont de actualul context pandemic, pacienții suspecți sau confirmați cu COVID necesită o monitorizare aparte, astfel încât reprezentanții unității medicale au stabilit aparatura medicală de care a fost nevoie. Secția de pneumologie de boli infecțioase, OPU, secția de pediatrie și maternitate au fost dotate cu aparatură medicală. Întrucât pacienții necesită o supervizare minuțioasă în context social pandemic, au fost achiziționate stații de monitorizare, centralizată cu 4 monitoare, dar și EKG-ul portabil este un alt articol medical achiziționat prin această sponsorizare atât de necesară pacienților în stare critică, dar nu numai. Având în vedere că suntem tot în gestionarea acestei pandemii, ne-a ajutat prin dotarea cu aparatură medicală, astfel secția de boli infecțioase, secția de pneumologie beneficiază de monitoare de funcții vitale, secția UPO a beneficiat pentru izolatoare de stație de monitorizare centralizată cu 4 monitoare, astfel și secția UPU, pediatrie și maternitate de EKG portabil. Toate acestea au fost achiziționate în urma unei sponsorizări de la Trustul de Construcții Drobeta. Această firmă anual vine în sprijinul pacienților din cadrul Spitalului Județean. Ținem să mulțumim pentru această sponsorizare, care este foarte utilă pentru spitalul nostru, având în vedere că avem această stație de monitorizare, ca să putem urmări mult mai bine pacienții aflați în izolatoare și astfel putem non-stop pacienții să fie supravegheați, deși sunt și din interior, dar și din exteriorul izolatorului de către medicii noștri, care, bineînțeles, că sunt implicați și la alte urgențe de foarte multe ori. Probabil că v-au consultat înainte și v-au întrebat de ce ați avea nevoie. Bineînțeles, și am optat pentru aceste monitoare, pentru aparatele de EKG, care sunt foarte utile în această perioadă, bineînțeles, pentru pacienții critici și nu numai. Aparatura medicală achiziționată vine în mod direct în sprijinul personalului medical, dar mai ales în sprijinul pacienților, atât de vulnerabil în actualul context social.